de-aș fi doar blând și cald, cum mă visez mereu. Aș fi un simplu nume, nu aș mai fi chiar eu. Eu sunt și zgomot surd și liniște adâncă. Sunt val ce se destramă și stâncă ce nu plânge. Iubește-mă când tac, iubește-mă când strig, când sunt întreg, când sunt sfărâmat și frig. Nu căuta în mine un om fără cusur. Iubește-mă și când sunt vânt și când sunt zid de scrum. Nu vreau iubire dulce de porțelan fragil, ci vreau să știu că stai și atunci când sunt dificil, că în ochii tăi nu sunt doar ceea ce ai sperat, ci sunt și ce e aspru și ce e complicat. Iubește-mă de tot, nu doar în zi senină, când norii vin, când pierd, când ai fără lumină. Nu vreau să fiu perfect, nu vreau să fiu altcineva. Iubește-mă așa, căci doar așa pot exista.